găsit oameni buni la o nouă ediție specială, mă făceam că lucrez. Asta e celebră de pe vremea, de la începuturile Revoluției, al lui Ion Caramitru, Dumnezeu să-l ierte, dialogul acela cu Mircea Dinescu, Mircea fătă că lucrez. Da, dar au spus că nu era chiar așa și am zis. Bună seara, domnule ministru, bine ați venit! Bună seara, bine v-am găsit! Îmi pare bine să vă văd. După atâția ani. Da, mă uitam pe opisul emisiunilor Marius Tucă Show și o să dăm câteva secvențe în seara aceasta. Avem o emisiune de acum 21 de ani. Știți cum se spune? O tempora, o mores. Da. Domnule ministru, aș vrea să discutăm cu toată sinceritatea despre ceea ce se întâmplă în Ucraina. Vorbim și despre politica românească. Dar apropo de începuturile acestei invazii făcute de către Rusia, de către armata rusă, vă așteptați? Ar fi prima întrebare. Să se întâmple asta? Mai... Ei au folosit același procedeu în iunie anul trecut și au obținut de la americani summitul de la Geneva. Uh-huh. Au strâns trupele pe graniță, au amenințat că intră, lumea a intrat în fibrilație, hai cum să rezolvăm, cum să facem, și s-a dat acest summit și el s-a profitat, președintele Putin, de summitul ăsta și cu asta lucrurile s-au amânat câteva luni. Pentru că deja în toamnă a început din nou acumularea de forțe. Numai că de data asta, pentru că a văzut că lucrurile țin, el a ridicat miza jocului. Și dacă ne gândim, mă rog, acum inevitabil gândim retrospectiv. E adevărat. Inevitabil, dar eu am tot sperat că nu va face acest lucru, pentru simplu motiv că el vroia o schimbare de statut pe care nu putea să o obțină decât de la cei pe care și antagoniza dacă intra acolo. Deci, domnule, eu de la dumneata cer să-mi dai chestia în recunoașterea unui nou statut. Ori dacă eu fac ceva împotriva dumitale, nu mai există punte de legătură, nu mai am ce să mai aștept de la dumneata. Pe asta m-am bazat. Până la urmă a intrat, însă a intrat, lucrurile devin tot mai evidente, pe o mare eroare de judecat. Stați că vom ajunge acolo. Da. Da. Și... ca să mai adaug ceva, pe urmă am citit că Banca Centrală a Rusiei a creat un stoc de 5 miliarde de dolari cash, ceea ce în decembrie, ceea ce spunea că se pregăteau pentru așa. Pentru Crăciun. Cadourile, da, de Crăciun. Cadourile de Crăciun. Da, apropo de asta, de începuturile invaziei, sunt foarte mulți analiști și aici aș vrea să aflu punctul de vedere al unui om care face și analiză militară, pentru că a fost ministru al apărării, chiar dacă a fost civil, un om care a fost europarlamentar și știe foarte bine mecanismele de putere în Europa și în lume. Aș vrea să știu în ce măsură e adevărată logica asta pe care mulți analiști au scris-o, să spunem așa. Și anume că e un război între Rusia și America, da, și a căzut la mijloc Ucraina, practic fiind cam distrusă. E războiul dus așa? Adică putem spune așa că un alt titlu care mi-a tras atenția lui Ion Cristoiu, marele geac pe numele de scenă, spune, domne, americanii și rușii se vor înfrunta până la ultimul ucrainean. Bun, acum ar fi valabilă această chestiune în condițiile în care titularul ordinii existente, asta de după războiul rece, e Statele Unite. Și dacă rușii vor să întoarcă această ordine în favoarea lor, considerând că atunci erau mai slabe, acum sunt mai tari, și că vestul era mai tare și acum e mai slab, și că a sosit momentul să întoarcă această situație în favoarea lor, e normal că confruntarea este în primul rând cu Statele Unite ale Americii. Dar aici e o chestiune. De la desființarea URSS-ului până în momentul de față și probabil că și de acum încolo, Rusia are nostalgia URSS-ului când era egal a Statelor Unite ale Americii și discutau cu americanii de la egal la egal. Pentru ei numai opinia americanilor contează. Vedeți, ceilalți, da, pot să facă anumite servicii,
și Franței, și Germaniei, și Marii Britanii. Vorbește cu Macron, dar... și astăzi trebuie să vorbească cu Macron, da, la telefon. Da, deci chestiile astea se întâmplă, dar nu pun bază pe ele, pentru că pentru ei contează numai opinia Americii. Dar adevărul este că acest război a fost pornit de Rusia pentru că a vrut să răstoarne ordinea stabilită la sfârșitul războiului rece și să o înlocuiască cu una în care Rusia deține un alt loc. Și prima lor greșeală de apreciere a fost că au crezut că sunt mai puternici decât sunt și că vestul e mai slab decât este. Și din punctul deci vestul, de vedere, nu neapărat, da, Statele Unite, e vorba vestul de Europa. Vestul în ansamblu, adică Statele Unite când ai luat NATO, Statele Unite. Sunt convins de pildă că la această apreciere greșită, a, cum se spunea pe vremuri, raportului de forțe, a contribuit și asaltul asupra Capitolului și retragerea intempestivă din Afganistan, ca fiind semne majore ale decadenței Statelor Unite ale Americii. Și zicea fostul coleg dumneavoastră, al dumneavoastră, Mircea Joană, acești mai bine de 50 de ani de la al doilea război mondial, în care Europa Occidentală s-a moleșit, a devenit cu burta moale, cum se spune, pentru că nu a fost... Burta plină. Burta plină și moale, și că pântecele devine moale atunci când nu mai miști deloc, nu mai ai nicio problemă și așa mai departe. Se cheamă peace dividend, ăsta așa s-a și spus, că după terminarea războiului rece, cel puțin 30 de ani, toate țările, a dispărut amenințarea, nu mai era amenințarea sovietică, se și spunea în documente, nu va mai exista un război de tipul celui de-al doilea război mondial în Europa, așa ceva e exclus și așa mai departe și așa mai departe. Și atunci ei au mers cu toate pânzele sus pe zona economică, comercială, încercând să se poziționeze cât mai bine. Și ce se întâmplă în momentul de față este că au fost aduși la realitate de ce a făcut Putin și într-un fel sau altul Europa trebuie să facă față provocării geopolitice pe care acest război opune. Păi da, aici citesc tot din clasic. Ce să facă față? Că rușii, așa cum, după cum spun foarte mulți analiști, mai ales occidentali, s-au împotmolit în Ucraina. S-au împotmolit. Păi bun, și atunci ce trebuie în armare de 100 de miliarde în Germania? Nu, că lucrurile nu se judecă așa. Problema păi nu știu, este... zic și eu. Da, știu. Însă e corect, adică se poate gândi și din punctul ăsta de vedere, dar după părerea mea lucrurile nu se pun așa, trebuie să se pună în sensul că, iată, Putin a reușit să facă tot ceea ce nu și-a dorit să facă. Unitatea Occidentului, revenirea Statelor Unite în calitate de lider incontestabil, mai multe forțe NATO pe granițele lor decât ar fi avut înainte. Absolut toate astea au fost produse de mișcările lui. Degeaba acuză el că, uite, NATO e agresiv și vezi, trimite trupe pe graniță, când toată lumea știe care e rațiunea acestei chestii. Ne cunoaștem de foarte mult timp și atunci o să fac eu pe avocatul diavolului. Dar, în egală măsură, avem o Ucraina distrusă, o țară distrusă, că nu mai era mult și era piatră pe piatră și cele mai importante orașe, vorbim aici mai ales de sudul Ucrainei, cu ieșire la Marea Neagră și Marea de Azov, pe de o parte. Pe de altă parte, câștigă, adică de unde a plecat, faptul că Ucraina nu va intra în NATO, o țară NATO, că de aici a plecat. Nici nu interesează dacă Ucraina intră în Europeană și se pare că nici nu va fi primită. Ba, păi această chestiune trebuie e, să răspundeți la aceste acuzații foarte grave pe care vi le aduc în direct și la o oră de vârf. De maximă audiență. Exact, de maximă audiență. Adică și asta este un rezultat al faptului că a invadat Rusia. Numai că întrebarea mea este cine a distrus Ucraina, ucrainienii? Nu, rușii au distrus. Păi, asta e. Și rușii puteau să fie opriți? Că s-a încercat oprirea lor. Vi s-a spus ce urmează zahăr? Se pare că nu. Și atunci e o chestiune care mai mult sau mai puțin era privită ca inevitabilă. Inevitabilă. Deci, sunt iar aici foarte mulți analiști care au văzut, și uite, un alt fost coleg de al dumneavoastră, de data asta șeful de fost șef de la CIA, da? Ați auzit de domnul Silviu Predoiu, vorbea de faptul că erau toate semnele, dacă dăm timpul înapoi, că rușii vor face asta și că Occidentul și americanii n-au făcut nimic. Și atunci cum a apărut summitul ăla?
de care vorbeam noi, adică și atunci era aceea situație și deja s-a făcut un summit. Timp, s-a făcut. Și să nu uităm de câte ori li s-a atras atenția și li s-a spus foarte clar care vor fi consecințele. Deci Rusia nu are cum să spună, domne, dar n-am știut, că dacă știam, nu făceam. Nu! Li s-a spus cât se poate de clar și cu toate acestea, ei au luat în calcul că lucrurile, ei au luat în calcul că se va întâmpla o victorie rapidă, sancțiunile nici n-apucă să funcționeze când ei vor flutura la Occident din Kiev. Nu s-a întâmplat. Dacă vă aduceți aminte, eu mi-aduc aminte că fiind Marius, am crescut. Da, Marius, da. Eu am crescut în umbra încheierii războiului mondial. Și era plin de literatură, filme și așa mai departe despre războiul respectiv. Și am văzut de nu știu câte ori imaginile intrării armatelor germane în Austria în 1938 la Anschluss. Și era o paradă. Toate trupele germane treceau printre flori, arc de flori. Toată lumea saluta. Hitler într-o mașină decapotabilă trecea și făcea în dreapta și în stânga cu mâna și așa mai departe. Eu cred că asta au avut în cap rușii, că așa vor face ei la Kiev. Ei au subestimat tăria legăturii dintre poporul ucrainian și conducerea pe care ei o acuzau, că e o conducere cu un actor, că e nazistă, că e nu știu ce și nu știu cum. Și iată că astăzi negociază cu această conducere. Păi da, cred că asta își dorește. Cine? Putin își dorește să negocieze cu Zelenski, pentru că este cea mai reprezentativă și autorizată. Putin vroia... Păi, da, ce voia era una? Unde am ajuns? În condițiile în care rezistența continuă și produce, iată, l-am podmolit, l-a oprit în loc. În condițiile astea trebuie să discuți cu ăla care conduce treaba. Domnul ministru, în continuare eu fac pe avocatul diavolului. De acord că s-au împodmolit, cum spuneți dumneavoastră. Dar Ucraina este distrusă. Vorbim de distrugere de... Și puteau să fie evitate. De zeci, cum? De sute de miliarde. Hai să fac și nu eu. Nu mă întrebați pe mine. Nu mă întrebați pe mine, că eu pun întrebări. Nu sunt în postura de analist și nu știu. Dacă mă întrebați pe mine totuși, dacă putea fi evitată, o să vă răspund cu ce au spus alt general și alți invitați aici. Și vă dau încă o dată răspunsul pe care îl dădea un alt general în rezervă, Silviu Predoiu. Da? Da? Pentru că am avut mulți generali invitați în această perioadă și toți au... De data asta aveți un colonel. Un colonel. Mi-au demonstrat toți că își merită titulatura sau gradul de general prin felul în care au vorbit despre ceea ce s-a întâmplat în acest război. Și spunea, toate semnele care au fost în ultimele 6 luni, după acel summit, lăsat summitul, arătau foarte clar că Putin și Rusia, sau Rusia va invada Ucraina și că va face lucrurile astea. Și aici am șiruia, dacă vreți, o iau și eu de la capăt, toate semnele existente. De la masarea trupelor la granița cu Ucraina, e vorba de 180-200 de mii, nu de trupe, cum spun toți analfabeții, ci de soldați, că o trupă înseamnă altceva. Faptul că declarațiile liderilor ucrainieni erau intrarea NATO și așa mai departe, și asta era în fiecare zi, altfel decât se vorbise, și argumentele pot continua. Și atunci... Dacă prelungesc gândirea asta, înseamnă că vestul e de vină că Rusia a atacat? Nu, n-am spus asta. Nu, păi, dar care e continuarea logică? Nu am spus asta. Asta dacă toate semnele continuarea logică este că care? Ucraina a căzut victimă din acest război care trebuia să aibă loc, să întărească ideea, merg acum pe logica noastră, că America este America, că rușii sunt de departe de America, sunt o putere militară, cu ghilimele de rigoare, că acum... Se spune că nu mai sunt nici putere, nici măcar putere militară. Cât sunt. Și americanii și-au întărit cu atât mai mult statutul de lider mondial. Chinezii, pe de altă parte, că nu i-ați băgat în ecuație și aș vrea să vorbiți și despre asta, putem să au avut de câștigat și ei din acest război. Vă rog, vă ascult. E mai complicată chestiunea cu China, pentru că China nu vrea să se lege la cap și nu vrea ca firmele care fac comerț în continuare cu Rusia să fie atinse de sancțiuni. Și ca atare vedeți că a pus surdină la sprijinul pe care îl acordă Rusiei. Mai ușurel așa. Da, și americanii le-au atras atenția că au mai multe business-uri și business-uri mai importante cu vestul decât au cu Rusia.
Ce se va întâmpla în viitor este că Rusia se va agăța ca ăsta, care în necatul de pai, de China și probabil că va începe să graviteze spre Asia. Asta da, e posibil. Sunt și unii teoreticieni, cum e Karaganov, de pildă, chiar Dugin, am înțeles că și el e de aceeași opinie, că viitorul Rusiei va fi în Asia și nu atât de mult în Europa. Și pe undeva e ceva adevăr în treaba asta, pentru că Asia a devenit motorul economiei mondiale și, pe de altă parte, puterile europene nu mai sunt ce au fost, să facă ele ordinea mondială. Și atunci o retranșare în direcția aia face sens. A început cu fotbalul, am înțeles că rușii își schimbă. Nu, semnele astea sunt importante. Sunt importante, adevărat. Deci, atunci revin la chestiunea și nu cred că avem dreptate dacă îi facem responsabil pe americani că au profitat de această ocazie și îi scutim pe ruși că au făcut împenia care au dar făcut. Dar unde n-au profitat? Unde au fost americanii în ultimii 30 de ani și au rezolvat? Păi și atunci cu atât mai mult, de ce să-i privim cu semne de întrebare? Dar nu au intervenit ei. Pe de altă parte sunt foarte mulți teoreticieni care vorbesc că marea greșeală este a Europei, că au izolat Rusia. Că nu au făcut nimic în ideea ca Rusia să facă parte cu adevărat din Europa. Păi da, ați văzut ce vroia Rusia ca să intre în Europa. Adică, domnule, Ucraina așa, sferă de, să nu intre în NATO, sferă de influență în care, domnule, eu decid, nu decide Bucureștiul. Că a menționat clar lucrurile astea. Poate nu știți, dar noi se pare că Marius noi și bulgarii... Marius sunt da, eu, Marius. Domnule ministru. Noi și... Atunci spune un pui nu, un nu, serios, păi dar nu... Și noi și bulgarii n-am avut acordul Rusiei de a intra nici în NATO, nici în Uniunea Europeană, cum au avut toți ceilalți. Dar lăsați-ne pe noi, că ne-am descurcat de bine de rău. Păi ne-am descurcat. Vorba lui Bogdan... Dar asta ce îmi spune? Îmi spune că rușii se uitau diferit la noi și la bulgari. Și acum n-au cerut să scoată NATO toate lucrurile de aici. Păi asta ne păștea. Ăsta era prețul intrării Rusiei în Europa pe care îl socotim acum ca fiind o greșeală a vestului. A, da? Da! Ăsta era prețul. A, bun, dacă vrei să spui că nu contează prețul, chiar dacă ne privește pe noi, altă mâncare de pește, sigur, putem să judecăm lucrurile și așa. Dar după părerea mea, nu putem. N-avem dreptul să facem lucrul ăsta. Anul de grație 1989. Da. Ne întoarcem un pic, facem un pic de istorie și vreau ca dumneavoastră. Gorbaciov se întâlnește la Moscova cu Ceaușescu. Ce rost a avut? La începutul decembrie. Chiar la începutul decembrie, cu 3 săptămâni înainte de căderea lui Ceaușescu. Ce rol a avut această întâlnire la Moscova, domnule ministru? Eu am avut la un moment dat, la începutul anului 90, am avut o întâlnire, a venit în România un mare om de afaceri care se prefigura atunci pe zona asta energetică. L-am primit că a venit într-o vizită oficială și a venit și la președinție, l-am primit, dar el avea un translator. Și băiatul ăsta mi-a mărturisit că el a fost translatorul la întâlnirea lui Gorbaciov cu Ceaușescu. Și el mi-a spus atunci, deci domnule, nu știu dacă e adevărată sau nu, adică dacă minte. Nu, da, e o sursă orală importantă. Da. Ce a spus? El a spus următorul, că i s-a spus lui Ceaușescu să lase tot, să ducă la Scornicești și va scăpa. Cum a scăpat Todor Jivkov. Incredibil. Da. Și Ceaușescu a venit acasă și a început să agite problema Moldovei. După această întâlnire. Da. După ce Gorbaciov i-a fi spus asta. I-a spus asta. Și du-te acasă, retrage-te la Scornicești, lasă totul așa, cum s-a întâmplat în Bulgaria. Pentru că Todor Jivkov s-a dat la o parte și l-a lăsat pe Mladenov. Și a scăpat cu viața. Și a scăpat, până când, mă rog, până când a fost arestat. A fost arestat și așa mai departe. Da. Acum, e o declarație a unui care a fost translator atunci, la acea întâlnire. De la băiatul tot ce ăla. E posibil, pentru că Gorbaciov deja mergea în direcția asta. Perestroica și tot ce a urmat a arătat lucrul ăsta. Apropo de întâlnirea Adriana Stase, Mircea Joană cu Putin, asta era undeva în anii 2000. Ați fost la această întâlnire? Nu ați fost. Nu a fost o întâlnire și la nivel de minister al apărării sau ceva de genul ăsta. Au încercat imediat după ce am venit eu ministru, ambasadorul rus a venit odată sau de două ori. În ce an era?
2001, da? Noi am luat la sfârșitul lui 2000 mandatul. Eu știu, dar întrebam când a venit el. Da, a venit atunci, la începutul lui 2001, cu probleme, adică cu o ofertă pe care nu mai făcuseră odată în anii 90. Și anume, suntem dispuși la o colaborare pe linie militară completă, totală, inclusiv acces la sateliții noștri. Totul. Dar asta ne scotea pe noi din cursa pentru NATO. Și zice, domnule, nu uitați că dumneavoastră ați produs multe lucruri pe licențe estice, rusești. Și zice, aici avem niște condiții și ele trebuie să fie puse la punct și să le descurcăm și juridic și nu știu ce. Deci un pic de Deci dintr-o dată o deschidere totală, totală. Colaborăm militar. Care a mai existat odată în anii 90. Vă spun. Și atunci, mă rog, o să vă spun ce s-a întâmplat, dar să termin cu asta. Da. Și atunci eu am spus, zic, domnule ambasador, dumneavoastră știți foarte bine că e public, obiectivul nostru este să intrăm în NATO. Dacă această colaborare, noi vom analiza și dacă această colaborare ne ajută să atingem acest obiectiv, o vom accepta. Dacă nu ne ajută, îmi pare rău, vă spun de pe acum că nu o acceptăm. Deci asta a fost asta răspunsul foarte clar. Da. Da. Pentru ăștia care mai credeau filo ruși că ați făcut școala la Moscova și așa unde mai departe. La Moscova, fraților? Domnule ministru, noi discutăm foarte deschis toate astea. Da. Și în 90 s-a întâmplat asta? Și în anii 90, pe la mijlocul anilor 90, atașatul lor militar a venit cu aceeași propunere la noi, deci era un nivel mai... De data asta a fost ambasador la ministru, dar atunci a fost atașat militar la cei care se ocupau de legăturile cu ei. Și a venit la mine un general și mi-a raportat această chestiune, la care eu l-am luat și am mers împreună la Cotroceni, la domnul președinte Iliescu, și i-am spus despre ce este vorba și i-am cerut voie, zic, dați-mi voie să ne consultăm cu polonezii, să vedem dacă polonezii au primit sau nu oferta asemănătoare. M-am suit într-un avion. Pe vremea aia, deci oricum zborul ăla era înregistrat inclusiv la Moscova, pentru că spațiul aerian fost sovietic încă era girat era, de acolo. Da. Și am zburat la Varșovia. Și la Varșovia ne-am oprit pe aeroport, acolo ne-au așteptat Milevski, regretatul Milevski, care era secretarul lor de stat pe problemele astea, deci omologul meu, și în același timp era și consilierul lui Lech Walesa pe probleme militare, însoțit de locțiitorul său, care era un vechi prieten de-al meu, foarte bun. Și omul ăsta ne-a spus, zice, fraților, noi n-am primit așa ceva. Dar ceea ce pot să vă spun, este, analizând oferta așa la suprafață, este că e o ofertă foarte serioasă. E foarte serioasă oferta, adică ce vă oferă și nu știu. Dar noi n-am primit. Și ne-au comunicat o chestie care de fapt explica de ce am primit acea ofertă la momentul respectiv. Ne-au comunicat că în vest s-a luat decizia ca România să fie privită, să fie primită în Uniunea Europeană, la mijlocul anului 90. Deci era foarte clar că era aceeași încercare de a ne deturna. Deturna, foarte interesant. Pe care au practicat-o și iată că atunci era vorba de Uniunea Europeană, acum era vorba de NATO. Haideți să discutăm, ne vom întoarce la Ucraina, la ceea ce s-a întâmplat în război, pentru că vreau să faceți dumneavoastră o analiză acum la câte zile au trecut. Aproape o lună și. Aproape o lună de zile. O lună de război, mai bine de o lună, da? Da. Blinken, da? Statele Unite. Niciun semn de seriozitate reală din partea Rusiei. Statele Unite nu văd semne de seriozitate reală din partea Rusiei. Secretarul de stat al SUA, Antony Blinken, a declarat la Rabat, adăugând că există o diferență între ceea ce spune Rusia și ceea ce fac Statele Unite. Se concentrează pe aceasta din urmă. Secretarul de stat a cerut atunci Rusiei să pună capăt agresiunii acum și să-și retragă forțele din Ucraina. Promisiunea Rusiei de a reduce drastic operațiunile militare din jurul Kievului și din nordul Ucrainei nu reprezintă o încetare a focului, a declarat negociatorul principal al Moscovei în discuțiile cu Ucraina, într-un interviu acordat agenției de știri ruse TASS.
Păi da, dar Blinken parcă participau la aceste negocieri rușii și ucrainienii. Și n-are voie să pronunțe? N-am spus că nu, fiecare are și noi atunci, avem voie să ne pronunțăm. Atunci. Păi da, dar apropo de unde duc firele atunci când e vorba despre negocieri sau despre poziția Ucrainei, domnule ministru, că nu s-a născut niciunul dintre noi în noaptea trecută și nici nu ne-am cunoscut amândoi în gara Basarab întâmplător. Aceasta nu e o încetare a focului, dar aceasta este aspirația noastră, să ajungem treptat la o detensionare a conflictului, cel puțin pe aceste fronturi. Și o ultimă știre, convorbirea telefonică între Macron și Putin este în curs. Potrivit Elize, noua conversație telefonică a câta oară, dintre Emmanuel Macron și Vladimir Putin despre Ucraina, este în prezent în desfășurare. Bun. Așadar, având în vedere și aceste informații, astăzi nu mai am timp să citesc, pentru că s-a dus mai bine de jumătate din emisiunea noastră, dar știți bine că parcă ne apropiam de pace. A fost prima dată când am văzut că negociatorii ucrainieni, că hai să zic că aia rușii avem rezervele noastre, vorbesc despre pași importanți, faptul că s-a creat un cadru pentru o întâlnire Zelenski-Putin. Cum credeți că stau lucrurile cu adevărat astăzi? Cred că e de vreme să ne gândim la o întâlnire de genul acesta. Operațiunile militare vor mai continua și atâta timp cât ele mai continuă, ele, într-un fel sau altul, dacă reizbucnesc cu putere, pot să influențeze procesul discuțiilor, că nu le consider negocieri, sunt discuții. Însă, în orice caz, faptul că Rusia este dispusă să accepte admiterea Ucrainei în Uniunea Europeană, după ce Uniunea Europeană a sancționat Rusia în rând cu Statele Unite ale Americii, da, este, după părerea mea, un factor pozitiv. De altfel, până la urmă, se va ajunge la situația Moldovei. Moldova, de la bun început, a evitat un asemenea război, pentru că ea și-a introdus în Constituție obligația de neutralitate, da? Statutul de neutralitate, și și-a concentrat activitatea și eforturile pe admiterea în Uniunea Europeană, cu care are un acord de asociere. Cu NATO, doar în cadrul Parteneriatului pentru Pace. Și vedeți că Moldova a fost mai, cum să spun eu... Inteligentă. Nu mai inteligentă, a fost mai a gândit din timp, mai din timp, niște lucruri. Uh-huh. Și putem spune că a fost mai inteligentă din punctul ăsta de vedere. Adică serviciilor astea de informații se spune servicii intelligence, nu știu ce, și despre Moldova nu putem spune. Haideți, domnul ministru, că ne întoarceam la începutul 90, că încă nu mi-a spus tot despre ce voiau rușii atunci. Știți că am rămas surprins pentru că l-am întrebat pe Peter Roman, un alt fost coleg de-al noastră, dacă în acele zile fierbinți ale Revoluției am rămas surprins. Așa, am părut surprins. Ai mimat surprinderea. Am mimat foarte bine surprinderea dacă Ion Iliescu ar fi sunat la Moscova. Și mi-a zis că nu. Nici o secundă nu a sunat. Erați acolo? Nu. Nu erați acolo, dar știți. Și am auzit, chiar am rămas surprins că până la urmă un telefon la Moscova să spună noi suntem noua putere... Nu era, dar uite că a evitat să facă, a evitat. Nu a făcut asta, nu a sunat. Bun, au fost atunci... Dar noi când ne-am rupt de Moscova? Păi noi ne-am rupt de Moscova încă de pe vremea comuniștilor. Da? Vreți mai să fost... vă spun care a fost jocul rusesc? Da. Cred că a fost jocul rusesc. Rușii imediat după Revoluție ne-au ajutat. Au dat electricitate, au făcut ce au putut să facă pentru noi, după ce ne-au ajutat și la Revoluție, între ghilimele, dar asta e alt subiect. Cum ne-au ajutat la Revoluție? Stați un pic. Domnul ministru, nu mă luați, că nu... Da, deci că sunt o grămadă de lucrări care vin și confirmă... Deci ne-au ajutat. Și... Ne-au ajutat, între ghilimele. Pe Gorbaciov îi spusese lui Ceaușescu în decembrie. Da, da. Du-te dar, dar cred că Rusia, după Revoluție, mai ales ținând seama de dramatismul celor întâmplate la noi și de relațiile anterioare care erau cele mai reci, mie mi-au spus ofițerii care participau la reuniunile tratatului de la Varșovia că rușii discutau numai cu noi. Și domnule, voi ieșiți afară și noi rămânem să negociem cu românii. Iar ceilalți
veneau și se rugau de români, băi, te rog, discută și chestia asta că mă interesează și n-am cum să o discut, să nu știu ce. Deci cam asta era situația în tratatul de la Varșovia. Și în datorită acestor legături, aș spune eu, speciale, dar mult mai slabe decât le avea cu ceilalți Rusia, eu cred că ei au vrut să transforme România într-un prieten al Rusiei ca să demonstreze că acest lucru e posibil după toți anii ăștia în care relațiile au mers prost. Și această chestiune nu le-a reușit. Mi-aduc aminte că am mers în China într-o primă vizită și vă spun în paranteză că am rămas uimit încă de atunci de orașul Shenzhen și zona de acolo și nu știu ce, dar pe drum am fost rugat să mă opresc la o reuniune științifică academică la Moscova. Și am participat la reuniunea aia pe drum, ca să spun așa, de dimineață până la prânz și de la prânz am plecat în continuare. Dar a venit la mine ofițerul de desk officer-ul, cum se spune, pe România, care era un asiatic, adică avea înfățișare de asiatic. Și mi s-a spus, ce domnule, ați vrea să stați de vorbă cu directorul care răspunde de spațiul România din Ministerul de Externe? Al Rusiei. Al Rusiei, da. Și a spus, da, de ce nu, care-i treaba? Și am mers acolo. Și la această întâlnire, omul m-a întrebat foarte clar, zice, domnule, toate celelalte țări socialiste au trupe sovietice pe teritoriul lor și, mă rog, suntem în discuții cu ele să mai reducem prezența, să nu știu ce. Voi de ce nu acceptați și voi trupe rusești pe teritoriul vostru? Și am spus, domnule director, să facem o socoteală simplă. Dacă ei au trupe pe teritoriul ăsta și noastră le reduceți, da. Erați ministrul apărării. Nu eram ministrul apărării, eram consilier prezidențial. Am înțeles. La și zic, dacă dumneavoastră aveți trupe și le reduceți, ăsta e un fapt pozitiv. Ei au câștigat anumite procente, că nu mai sunt 100% trupe rusești, sunt 80, 60 și așa mai departe. Deci au un câștig privind diferența respectivă. În cazul nostru, care nu avem trupe, dacă apare un singur soldat sovietic pe teritoriul României, înseamnă că am crescut prezența militară cu 100%. Corect. Și vreau ceea să ce spun, era de demonstrat era... Da, și vreau să spun că omul a spus, da, am înțeles, vă mulțumesc. Știa și el, dar a vrut să o audă de la deci, un român. Cu alte cuvinte, i-au tot încercat după da. Revoluție. Da. Da? Da. A fost la începutul anilor 90, a fost în 2000 înainte de reintrarea NATO. Au încercat o relație specială, după părerea mea, probabil vrând să demonstreze că o Rusie schimbată, o Uniune Sovietică schimbată, reforme și nu știu ce, e capabilă să întoarcă o relație adversială, cum era cea cu România. Cum erau relațiile României din punct de vedere militar cu Ucraina în perioada în care a fost ministru al apărării naționale? Cu Ucraina am avut relații, s-au făcut și niște, găsisem, adică în 2000 când am venit, găsisem deja niște trilaterale, România, Polonia, Ucraina și așa mai departe, pe care le făcuse domnul Severin, noi, Polonia și Turcia, eram plin de trilaterale de genul ăsta. Da, nu mai aveam loc de trilaterale. Așa, a fost un concept. A fost un concept, a fost da. Un concept, nu îl criticăm în condițiile respective. Stați, domnule, și Băsescu, Licuriciu... Mare, adică un singur Licurici și Emil Constantinescu vorbea da, de... Deci da. Au fost asemenea lucruri, dar relațiile erau în acest cadru. Nu erau niște relații speciale. Erau relații de adversitate? Nu. Nu erau relații de adversitate. Ei încă țineau, erau încă în vremea armatei ruse, adică nu, de acolo... Asta erau, nu. În Ucraina, 2000? Ucraina era scăpase de armatele ruse. Nu, da. În continuare făceau instrucție și asta făceau asta, cu, da. Și cu, aveau cu rușii, cum 300, adică? 300 de mii de oameni sub arme, dintre care, la fel ca la noi, nu puteau să lupte efectiv decât o mică parte. Și mi-aduc aminte că am și fost la un exercițiu militar, am fost invitat de Kuzmuk, era ministrul lor al în Ucraina. În Ucraina. Am fost acolo, a participat și un general american, că era și o participare americană. Am participat la am avut o masă, am văzut o defilare și ne-am întors acasă. Cam asta a fost. Până când am primit ulterior informația de la comandantul suprem NATO, generalul de aviație Ralston,
Căzuse un avion în Marea Neagră, dacă vă aduceți aminte. Da. Era izraelian, dacă nu mă înșel, și a fost doborât. Și el a fost doborât de o rachetă ucraineană pe care a fost lansată la ordinele lui Kuzmuk. Asta mi-a spus Ralston. Mm-hmm. Un posibil deficit al serviciilor secrete ar fi făcut ca SUA să supraestimeze capabilitățile armatei ruse. Un general american care vorbește despre asta. Nu avem timp să mai citim toate informațiile care vin în regim de news alert, cum ne place nouă, că în limba română să spunem ultima oră sau la închiderea ediției, probabil că ne doare gura. Apropo de evaluarea asta, că se tot vorbește, dar aici sunt păreri pro și contra. Dom'le, se spune că rușii au făcut exact ce au vrut în Ucraina. Sunt alte păreri care spun, nu domne, s-au împotmolit exact cum spunea și dumneavoastră, și capacitatea lor de război, nici vorbă, spun și general american și așa mai departe, nu mai este ceea ce era odată. Care este adevărul, domnule ministru? Ăsta din urmă. Dacă Rusia, mă rog, politic, economic și așa mai departe, este în situația actuală, din punct de vedere militar, un mit a dispărut. Mitul invincibilității armatei ruse a dispărut. Și din punctul ăsta de vedere, ei au recurs la distrugerea clasică, pe care au folosit-o și în al doilea război mondial. Au făcut zop tot ce au întâlnit în cale. Pentru că altfel... Păi și nu asta și-au propus? Nu știu dacă și-au propus asta, că la început, dacă ne luăm după declarații, au spus că, domnule, nu vrem să luptăm, armata ucraineană să-și depună armele, cetățenii să meargă în colonați acasă, că nu li se va întâmpla nimic și așa mai departe. Și pe urmă au ajuns la distrugerile respective. Dar, de pildă, chestiunea asta că folosesc arme care sunt nediscriminatorii, adică nu mai au arme de precizie. Asta nu e o schimbare de tactică, e faptul că nu mai dispuneau de arme de precizie. Eu am citit o analiză în care se spune și făcută de americani că dacă ar fi vrut, ar fi distrus mult mai mult și au avut grijă să nu atingă foarte multe ținte civile. E o analiză făcută de americani. Nu... Domnule, că puteau să Marius facă mai numele. Multe. Marius, da, Marius, că puteau să facă și mai mult rău, da. Nu mă îndoiesc. Păi bun. Dar că au făcut suficient de rău, nici de asta nu mă îndoiesc. Păi asta se vede. Păi, asta dar, e. Eu cred că au distrus Ucraina și apropo de invincibilitate și de căderea unui mit. Chinezii au promis că îi ajută să o reconstruiască. Bineînțeles, normal, dar trebuie să încaseze ceva de undeva și dăm noi banii europeni ca să ia banii chinezii. În continuare trebuie să mă fac avocatul diavolului, domnul ministru. Măi, astă seară cred că te-ai împrietenit bine cu diavolul, că numai avocatul lui ai păi fost. Da, avocatul cui să fiu? Că al de, meu! De partea asta, avocatul noastră că sunt eu întotdeauna. Eu nu sunt diavolul. Păi nu, dar dumneavoastră spuneți, domnule, că a căzut un mit, armata rusă. Da. Păi au distrus Ucraina. I-au adus la masa negocierilor. Și? Ce-au câștigat politic? Păi ce-au câștigat? Întrebarea mea. Păi da, nu, pentru că instrumentul vorbim militar... Vorbim după aceea de chestia politică, instrumentul da? Militar e utilizat pentru realizarea unui scop politic. Da, și scop, ce au obținut? Păi scopul politic este următorul, vă citesc imediat. Scopul politic este să cele două republici separatiste să facă referendum eventual să fie atașate Rusiei. Atenție! Da, și Crimea, da. Crimea. Da. Aici este... Așa. Aici este punctul de inflexiune și mare. Să ce? Să fie recunoscută de către Zelenski și Ucraina ca aparține păi Rusiei. Întrebarea mea atunci este de ce au nevoie rușii din moment ce au socotit că au procedat legal și că Crimea e bine mersi? Păi au nevoie ca acest lucru să fie consfințit printr-un tratat. Auziți? Marius e numele Marius. Meu. Marius. Nu ne înțelegem, domnul ministru, și nu ne-am văzut de mult. Nu, trebuie probabil. Să ne mai apropiem. Păi să mai asta vor. De ce? Că vor să fie într-un tratat, că nu există nicăieri. Ucraina dar vreau a luat-o, să spun următorul, luat-o cu japca. Când ei au cerut la început, domnule, vrem garanții juridice prin tratate, că Ucraina nu intră în NATO, că NATO iese afară și nu știu ce. Ei nu s-au gândit ce a putut să facă Trump? Că Trump a spus, zice, domnule, astea, tratatele astea de mâine nu mai sunt valabile pentru noi. La revedere. Deci ce garanție juridică poți să obții în condițiile astea? Păi da, dar în momentul în care au garanția asta, o să fluture acest armisticiu. Domnule ministru, haideți ca să începem să ne împăcăm. Da, haide, pentru că suntem foarte certați. Să spun eu la chestia asta. Deci obiectivul fundamental al lor, așa pe care l-a anunțat Putin la început, da. A fost
să scape de conducerea actuală, pe care o considera nazistă, mm-hmm, să denazifice și să dezarmeze Ucraina și în momentul de față au rămas să asigure independența Donețcului și Luganscului. Un obiectiv secundar transformat în obiectiv principal, pentru că n-au atins obiectivul principal. Crimea este, primul rând... Crimea, nu vă luați după fentă. Crimea este obiectivul principal. Îmi pare rău că trebuie să vă contrazic. Uite, apropo de faptul că ei, mitul armatei asta rusește a căzut, acum 6 minute, Sky News. Rusia atrage rachete hipersonice asupra țintelor militare, spun Statele Unite. Poftiți? Deci cum? Asupra țintelor? Deci, asupra țintelor militare din Ucraina, spun Statele Unite, la Sky News. Deși există un optimism prudent că un acord de pace s-ar putea apropia, o nouă revelație din partea oficialului american din apărare ar părea să indice că nu există nicio perspectivă imediată de încetarea focului. În alt oficial, cred că e vorba despre Blinken, da? A spus că Rusia a tras rachete hipersonice asupra țintelor militare din Ucraina. Aceste rachete pot călători, nu pot călători, că e greu cu limba română, se pot deplasa, că nu sunt într-o călătorie de... nu au plecat în vacanță. Aceste rachete pot traversa, pot ajunge de câteva ori mai repede decât viteza sunetului. Vom aduce mai multe amănunte pe măsură ce o să auziți, le avem. Astea merg așa de repede. Marius, în numele domnului ministru, cred că ne-am certăm în seara asta. Da, auziți, vorbiți auzit, cu auzit. Publicul larg. Rachetele astea sunt așa de rapide încât pot să depășească și teritoriul Ucrainei. Asta e adevărat și pot ajunge chiar în... Spuneți o țară din vest. Plus că mai e și arma nucleară. Adică mitul ăsta... Asta discuție e. Pescov a mai lămurit. Haideți să vedem un minut, două, dintr-o emisiune. Din ce an e emisiunea? 2001. Deci acum 21 de ani. Haideți să vedem câteva minute. Să vedem diferența cât am îmbătrânit de atunci. Da, ne vom împăca iar aici, nu că ne-am fi certat vreo secundă. Haideți să vedem imaginile. Haideți să-l ascultăm pe domnul Pașcu, cel mai îndreptățit să ne spună în cazul unei participări cum și în ce fel. Deci vreau să spun, referindu-mă la prima chestiune, că practic aici nu e atât de mult și cel puțin judec și cum am simțit când am văzut lucrurile astea, nu cred că e numai o opțiune politică. Aici am fost martorii, eu am văzut live, ca să spun așa, cel de-al doilea avion când a lovit al doilea turn. Reacția pe care am simțit-o eu și bănuiesc că și alți cetățeni au simțit aceeași reacție a fost că, dom'le, este inadmisibil. Aici practic se ciocnesc nu două filozofii politice, nu două ideologii diferite, nu două școli de gândire mai mult sau mai puțin diferite, să ciocnesc două filozofii opuse unei altea. Una este filozofia vieții, care de fapt a creat civilizația, și alta este filozofia morții, care de fapt, iată, a demonstrat că, bun, oamenii ăștia au fost dispuși să moară, e problema lor, dar nu trebuie să-i oblige pe alții să moară din cauza asta. De ce să opteze ei pentru ceilalți și să impună cu forță această chestiune? Asta cred că este reacția. Și atunci, automat, unde să fie România? Să fie de partea morții? Unde să fie românii? De partea morții? Nu, românii sunt de partea vieții, de partea celor care au construit această civilizație. Dacă noi am dispărut, ele nu mai există, chiar dacă ele rămân pe pământul ăsta. Nu mai are cine. Da, spune cineva că semănați cu Gorbaciov. Apropo de asta, mă întorc la... N-am pata aia aici. Apropo de asta, acea hartă nu se știa cui. Cred că semăna cu Crimea, dacă stau să mă gândesc bine. Domnule ministru, credeți că, o întrebare venită de la fanii mei și tinerețea, credeți că dacă Ceaușescu, în 89, în decembrie, l-ar fi ascultat pe Gorbaciov și s-ar fi dus acasă, soarta României s-ar fi, istoria României s-ar fi scris altfel? Numai în ce-l privește pe el personal, pentru că altfel lucrurile erau tranșate. Adică lucrurile se schimbau oricum. Lucrurile, sigur că da. Comunismul și era, pe noi, că nu ieșea atât, din scenă. Nu mureau atâția oameni și așa mai departe. Da, da. Și mai era o chestie, poate nu apărea, nu era Iliescu la Ion Iliescu. Nici asta nu pot să-mi dau seama dacă era sau nu era. Bun. Nu-mi dau seama. Apropo de... Ar fi fost Petre Roman. Apropo de Crimea, clar, că era Pulovărul, era pregătit de mult. Glumesc. Ucraina a propus Rusiei 15 ani pentru rezolvarea statutului Crimei. Deci vedeți, domnule ministru, că încep ucrainenii să discute despre Crimea. Da. La început o fac, vorbesc despre 15 ani.
Credeți că rușii o să accepte vreodată să discute despre Crimea pe parcursul a 15 ani? Niciodată. Vreau să vă spun că există un set de sancțiuni la adresa firmelor care fac comerț cu firmele rusești din Crimea, separat de alea care sunt. Și? Vor continua, vă spun eu că vor continua. Știți cum va fi Crimea? Uh-huh. La fel cum a fost, cum n-au fost recunoscute statele Baltice de Statele Unite și Marea Britanie după încorporarea lor în 1940 în uh-huh. Uniunea Sovietică. Și asta le-a ajutat când au intrat în NATO și nu e. Cine este marele câștigător în urma războiului? Este un sondaj făcut pe YouTube. Au răspuns 238 de oameni, au votat. E un sondaj făcut de noi și răspunsurile sunt așa: China 48%, Statele Unite ale Americii 30%, Rusia 21%. Deja ați influențat destul de bine rezultatul votului, domnule ministru. Apropo de România, în toată această perioadă, ați fost ministru apărării, ați făcut politică la cel mai înalt nivel, ați fost europarlamentar ani de zile, ați văzut cum se mișcă Europa. Cum s-a mișcat România în toată această perioadă, de la declanșarea războiului? Acum, războiului acesta? Da, de asta vorbim, că... Nu puteam să facem mai mult decât am făcut, respectiv să sprijinim aliații, pentru că noi nu putem hotărâ de capul nostru. Când ești într-o alianță, nu poți să faci lucrul ăsta. Dar problema noastră principală a fost că România este apărată de alianță și toate măsurile care au fost luate de alianță și au fost luate și cu acordul nostru ne vizează printre alții și pe noi. Deci din punctul ăsta de vedere, România prin tot ce a făcut n-a făcut decât să-și întărească capacitatea de apărare, ținând seama de amenințările din jur. Credeți în articolul 5? Da. Cred în articolul 5, am să vă trimit, eu am scris în 2011, înainte de, imediat după Lisabona, am scris un articol împreună cu secretarul general adjunct al NATO de la vremea respectivă, domnul Buckley, privind articolul 5. Și am să vă-l trimit să vedeți o analiză pe care am făcut-o. Spuneți acum, ideea e următoare, am spus, se punea atunci problema dacă să se revizuiască sau nu articolul 5. Și am spus, articolul 5, concluzia noastră a fost că nu trebuie revizuit, pentru că în orice caz, orice situație care ar putea să fie, să intre sub incidența articolului 5, va fi discutată concret de Consiliul NATO. Și atunci ei vor da verdictul dacă este de articolul 5 sau nu. Și din punctul ăsta de vedere, articolul 5 este suficient de lax ca să permită o interpretare largă, și eu întotdeauna am fost adeptul unei interpretări mai ample decât o interpretare motamo. De ce? Pentru că atunci, dacă n-ai exact situația care e trecută în articolul respectiv, nu se aplică. Pe când dacă ai o perspectivă mai largă, poți să tragi de el și să-ți acopere situația. Ați auzit de Șoigu, da? Da. A înviat. Păi nu era dat eu mort? Eu am crezut că era un fel de nou caz Milea. Nu era dat mort? Suntem atenți la declarațiile liderilor NATO cu privire la intenția de a oferi avioane și sisteme de apărare antiaeriană Ucrainei. În cazul în care vor face acest lucru, vom răspunde în consecință. A făcut-o public pe televiziune, a făcut-o la conferință de presă. Într-o întâlnire televizată, Șoigu a spus că Rusia va răspunde pe măsură la declarația, da, pe măsură dacă NATO îi va furniza. Au mai spus așa. Păi nu, este transmite Reuters, citat faptul agenția care revenit, citată de Ager Press. Faptul că a revenit. Nu, dar nu despre revenirea lui voiam să vorbim, ci despre această, să-i spunem, nu știu cum, e o chestie fetiș deja, pentru că ucrainienii cer prin președintele Zelenski și nu primesc avioane, chiar tot ce cer. Deci nu vor primi asta. Nu cred. Nu cred. În niciun caz nu cred că NATO va fi de acord cu o zonă de interdicție aeriană deasupra Ucrainei. Și nici cu un ajutor de felul ăsta, avioane... Vreți să vă spun ceva? Da. Aceste lucruri trebuiau luate înainte de începerea conflictului. Și atunci nimeni n-ar fi avut niciun fel de problemă. Da. Ministrul rus a afirmat din nou că furnizarea de arme letale Ucrainei de către Occident este iresponsabilă.
Șoigu a anunțat că în ultimele două săptămâni Rusia a ucis în campania militară din Ucraina circa 600 de mercenari străini și peste 500 au părăsit țara. Da, este o declarație făcută de preluată de transmisă de Reuters și citată de Ager Press pentru cei care vor să caute. Este o declarație interesantă și destul de lungă. La fel și purtătorul de la cuvânt la Kremlin a dat un interviu amplu, nu știu dacă l-ați văzut. Vorbea despre faptul că le-a fost teamă în momentul în care au văzut că Ucraina o să intre în NATO și de-aia a acționat. Mă rog, e un interviu amplu, foarte interesant. Vreau să-mi înfățișați în câteva minute din punctul de vedere al politicianului, dar și al fostului ministru al apărării în România, cum credeți că se va termina militar, politic, acest război, domnule ministru? Eu cred că Donețcu și Luganscu vor fi, cum spun englezii, carved out, adică vor fi scoase din componență. Nu-mi dau seama dacă va fi vorba despre o federalizare sau... Federalizarea presupune schimbarea Constituției Ucrainei. Rusia nu cred că e în măsură să... Mă rog, dacă această federalizare permite o formulă mai convenabilă Ucrainei, probabil că o vor lua în calcul. Dacă nu, adică dacă nu, înseamnă că vor pierde teritoriile respective. Și din punctul ăsta de vedere, cred că cu atâta se va alege Moscova și mai mult decât atâta ar putea să obțină să-și securizeze acel coridor terestru între Rusia, trecând prin cele două republici până la Crimea. Pentru că nu are așa ceva, are doar podul ăla care e limitat. Arhiepiscopul Kievului, rușii cer $1,000 pentru a ieși din Mariupol. Apropo de aceasta, și rog pe colegii mei, foarte bun de altfel și foarte pricepuți și nu glumesc deloc, să ne dea o hartă a Ucrainei aici, pentru că vreau să-l rog pe domnul ministru nu să iasă la tablă și nici la hartă, cum se spune, cu toate că prinde bine să mai învățăm și noi câte o țară străină, că e greu cu geografia. Ați văzut că unii nu știu nici măcar unde este Marea Neagră, cu atât mai puțin Caracalul, ca să fac o glumă aproape reușită. Această bătălie pentru Sud, da. De ce? Păi asta a fost de la bun început, deci ei au trebuit să unească Donețsk, Luganscu, Crimea și au făcut, vedeți, acest efort uriaș. De-aia au distrus și Mariupolul, pentru că Mariupolul nu cădea și fără Mariupol nu poți să faci această legătură. Mm-hmm. Asta e una. Pe urmă, au izolat în felul ăsta Ucraina de Marea de Azov. Mm-hmm. Acolo sunt două porturi, Mariupol și Berdiansk, care sunt principalele porturi ale Ucrainei de export al produselor siderurgice, care înseamnă un export important pentru Ucraina, dar care avea o problemă pentru că podul acela pe care l-au construit între Kerch și Crimea era construit mai jos și nu lăsa vase de mare tonaj să treacă pe sub el. Și atunci, deci, de la început l-au gândit în felul ăsta, deci asta a obținut scoaterea Ucrainei de la Marea de Azov și au încercat această operațiune, Hersonul, nu știu, e în continuare disputat. Mikolaev se bombardează în fiecare zi. Se pare că este disputat în continuare. Odessa e bombardată de pe mare, dar n-au reușit să debarce și să ocupe în zona respectivă. Odessa, Hersonul, avem acolo Melitopol care se spune că a fost de mult, avem și Kerch acolo. Dar apropo de asta, vă pun o întrebare la moromete, domnule ministru. Așa și... Și dacă au cucerit toate astea, că am auzit această analiză de foarte multe ori. Și anume că au cucerit Sudul și au făcut asta. Încă nu l-au cucerit. Nu, că vor să cucerească și vor Mariupolul și de asta n-a rămas piatră pe piatră, pentru că face legătura cu Estul, cu Estul și cu legătura cu Rusia. Da. Bun, și după ce făceau aceste legături, ce se întâmpla? Păi ce, să puteau să facă legătura cu Crimea? Așa. Și? Păi da, pot să transporte mult mai mult decât cu capacitatea. Dom'le, nu s-a terminat războiul. Păi da, o să vedem dacă mai rămân cu ele. Păi asta spun. Dacă mai rămân asta cu spun. Ele. Și după ce au făcut asta și au cucerit și Mariupol și au și ieșirea la Marea Neagră și la Marea Azov. Așa și? Păi nu e o chestiune de negociere cu Zelenski?
Auziți, ce să negocieze? Dacă ei s-au luptat atâta să obțină acest coridor... Să rămână Crimea la ei, domnule ministru. Ai tu acum chestia asta. Nu am, dar întreb. Crimea. Nu, dar nu, eu nu am chestia asta. Crimea este a lor. Problema este că ei vor să fie recunoscută. Păi da, dar recunoașterea asta... Dar eu vă întreb, da? Vine un alt guvern care... Să zicem că guvernul actual o recunoaște. Și vine un alt guvern și spune nu mai recunoaște. Nu e așa că e un tratat semnat de aia. Așa o să luăm și noi insula Șerpilă, unde ducem peste Ucraina, că nu mai recunoaștem tratatul mai pe care l-a semnat ăsta insula... Trabucel, prietenul nostru. Insula domnule Șerpilor, ministru. Insula Șerpilor este în momentul de față o mare problemă. Pentru că de aici nu știm dacă e Rusia o să recunoască aranjamentul pe care l-am făcut noi cu Ucraina. Da? Da, și vor rămâne acolo. A doua chestiune. Sunt și exploatările noastre, că e în mijlocul exploatărilor noastre. Da. Da? Deci avem niște probleme cu insula Șerpilor. Și acolo poți să instalezi ce vrei. Da. Ci că, o glumă apropo de Șoigu, că a început să miroase trupul lui generalului. Da, uite, un prieten care știu că nu-l duce mintea foarte mult, adică, mă rog, probabil că e mai îngustă zona aia. Nu, a zis că Caracal por la Marea Neagră. Da, ce să spun... Da, tot felul de telespectatori, nu mai deștept ca altul. Și bineînțeles, mai deștepți ca noi. Da. Eu vă pun o întrebare din postura profanului, sau dacă vreți a gazetarului. Sincer, că întrebarea vă avantajează pe dumneavoastră, ca să zic așa. Nu, spune-mi că vei fi avocatul diavolului. Nu sunt avocatul diavolului, dimpotrivă. Băi rușilor, aș putea spune, da? Da. Ați cucerit Mariupolul. Da. Mergeți până la Odessa. Puteți să faceți legătura cu cele două republici separatiste, da? Luhansku și Donețu. Și de aici mai departe în Rusia. Așa și se termină războiul. Rămâneți cu tot sudul ăsta cucerit? Asta întreb. De ce? Va intra la negociere cât va intra. Bun, deci cât va intra, negociere. Dar problema principală este, de pildă, Kiev. Care e problema? Acolo ei au încercat să încercuiască Kievul, au încercat să-l câștige și n-au reușit. Doamne, și asta e o mare înfrângere. Să spunem că e așa, da? Păi așa e, nu că... Păi spunem așa, și negocierea cu ucrainienii le e suficient ca au sudul, ca au litoralul Mării Negre, ca au litoralul Azov, ca au legătura între Crimea și Kherson. Haideți să ne închipuim următorul scenariu. Nu cred că se va realiza sau, mă rog, e o speculație. Înainte de ocuparea Crimeei, rușii aveau aranjament, un acord, un tratat cu Ucraina, valabil până pe la 2050, privind utilizarea Sevastopolului și a bazei militare de acolo. Da. Da? Bun. N-a fost suficient, au vrut toată Ucraina, toată Crimea. De acord. Dacă acum Ucraina insistă ca porturile respective, adică Berdiansk, da? Berdiansk și Mariupol și altele, să li se permită ucrainienilor să-și desfășoare activitate, să fie porturi deschise. Păi și atunci ce au obținut? Păi sunt ale lor. Sunt ale lor, da. Sunt ale ucrainilor. Dar dacă le-au ocupat rușii și spun rușii, nu, domnule, noi, ăsta e teritoriul pe care l-am ocupat noi. Sunt amănunte. Păi sunt amănunte, dar marile mize ale negocierii, vă spun încă o dată că... Deci, marea miză... Vreți să vă spun care e marea miză? Cred că este Crimea. Să-ți spun, da. Cea mai mare miză care? Este care sunt condițiile pentru ridicarea sancțiunilor. După ce se termină toată afacerea asta. E aici a spus și va rămâne chestia asta. Domnule ministru, a fost o plăcere să stăm de vorbă, să discutăm. La fel, după atâta vreme. După atâta vreme, mă bucur că ne-am văzut. Și eu. Războiul, din păcate, continuă și distrugerile continuă și mai mult până departe. Da. Putin nu întâmplător a spus, sau mă rog, sursele de la Kremlin, că undeva pe 15 mai... se va fi terminat războiul și va fi semnată El vroia pacea. Să termine pe 7 ca pe 9 mai să facă parada cu forțele care au învins Ucraina. Da, da, parada din ce a mai rămas, că să vedem și aici, apropo de asta. Bun, apropo de asta, că sunteți un om care ați avut multă vreme relația cu presa și ați avut o relație bună și ca ministru și ca europarlamentar. Mai ales cu legea drepturilor la replică. Cum vi s-a părut tot acest război informațional? Războiul informațional, după părerea mea, a dat câștig de cauză Ucrainei de departe. Rusia, mă așteptam să fie mai prezentă, mai ales sub raportul cibernetic.
n-a fost atât de prezentă cum ne-am fi așteptat. Și iar narativele pe care le-au pus ei în joc au fost bune pentru consumul intern. Probabil că s-au concentrat numai pentru piața internă, publicul intern, și mai puțin pentru cel internațional, pentru că acolo partida era pierdută din start odată ce a fost declanșată agresiunea. Așa că... Mulțumesc, domnule ministru. A fost o plăcere să stăm de vorbă după atâta timp. Să ne vedem cu bine și să vorbim în condiții de pace, zic eu. Dacă nu, vom vorbi în continuare de război și argumentele folosite de dumneavoastră vor fi mărturii pentru discuția următoare, cât și mărturiile făcute de avocatul din partea diavolului. Mâine ne întâlnim cu un general care a făcut o analiză absolut excepțională aici, la gândul despre ceea ce se întâmpla la începutul invaziei. Și nu numai mâine, după o perioadă, se va întoarce domnul general să ne spună cum vede domnia sa ce se întâmplă în acest moment în Ucraina. Și adar mâine la orele 18, o nouă ediție specială. Nu uitați că și joi, la aceeași oră, avem o ediție specială. Se întoarce marele geac pe numele de scenă Ion Cristoiu. Țineți aproape.